Bună, toată lumea! Bine v-am găsit! Toată lumea, bine v-am găsit! Astăzi vom face un unboxing la această kendama. Vedeți? Nu se recomandă utilizarea de către copii sub vârstă de 7 ani, interzisul copilul sub 3 ani, deoarece ața lungă reprezintă pericol de strangulare, iar piesele mici pot fi înghițite cu jucăria cu de minge. Bun, aici este de lemn de fag, vopsea flexibilă cu grip, tip ball juggling, vârstă ăsta unisex, vârstă peste 3 ani, de bil 6 cm, adică nu contează. Aici are un model așa foarte șmecher, adică aici cu kendama, cu bila și modelul e foarte șmecher. E de la Caro, vedeți aici, Caro. Și kendama games. Aici este anul de care mi-am luat kendama. Hai de futut. Aici mi-a dat de rezervă când mi-a futut gura mătii așa. Uitați, aceasta e noua mea kendama. Vedeți, aici ață șmecheră, ață albă. Da, foarte șmecher. Și modelul Calo, modelul Rivet. Este așa fin pe aici. Zici că e dracu, dar m-a jucat o leacă cu ea și un tuguri cu pică jardine. Și în rest e o kendama foarte șmecheră. Deci merită să o luați de pe site-ul Kendama Games, că de acolo mi-am luat. Și cam asta a fost tot unboxing-ul. Sper că v-a plăcut acest unboxing la kendama mea. Eu am fost Cosmin. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!